cu floare. Nu era o floare. Era un dovleac. Și acum Nu-i tot aia. trebuie să iau, o să rămână fără pereche. Și o să se supere cactusul. Am cactus, lasă-mă în pace. Crezi că ar fi bine să nu mai sar pe el? Da. Oh, era să cad în apă. Am pus cabelul acolo. Bine. Deci am luat-o de aici, am făcut-o acolo aici. Continui de aici. Știi că o să avem nevoie de mult mai multă piatră, că vreau să fac un monster spawner. Mob spawner. Tot aia. Ok, deci de cam cât ai nevoie? Păi trebuie să duc în aici lungime mai până pe acolo, să se spawneze. Și o să vreau să fac că din piatră se pot face de-asta fence wall, sau cum să fie chemând. Și aș vrea să pun de ăla ca să nu cădem noi dacă... Gata. Deci ai nevoie de multă. Da. Nu mai bine îmi ziceai din prima asta. Deci câte sunt aici, că vreau să-l fac pe mijloc. 1, 3, 4, 5, 6, sunt 10. Nu. Era să cad în apă. Bravo. Dacă ne-ar ajuta și cactusul în loc să ne înțepe. Ah. 3, 4. E greu să minerești câte un... 4 și vine pe aici. Bam, bam. De acolo începem. De aici E încep. greu să minerești câte un bloc. Nu puteam să fac și 7 generatoare de-astea. Mulțumește-te cu unul. Simo! Stai că se rezolvă. Unde e găleata? Gata. Ce să... Ai spart acolo! Da, a căzut. Da, s-a făcut obsidian. Știu. Stai că rezolv eu. Gata, am pus. Gata. Acum, stai puțin. Cum trebuie să facem? Aia cu lavă. Stai puțin că am lava într-o cutie. Într-o cutie. Mai nou lava se vinde la cutie? Da. Vreau și o cutie de aia. Deci stai puțin. Liniștește-te, stai puțin. Am mulți prieteni care ar merita să primească cutie de aia acolo, cadou. stai acolo. Da. Rezolv eu. Ce ai făcut? No. Stai. Trebuie să ia colțul. Așa, ăsta. Gata. Sper să nu se mai întâmple. Nu s-ar fi întâmplat așa că cineva n-ar fi spart blocul ăla. Cactusul! El e de vină. No, nu cred. Cum să dai vina pe cactus? Nu vezi? Ah! Stă acolo nevinovat ca și că n-ar fi făcut nimica. El e de vină pentru tot. Păi n-a făcut nimica. Ah! Tot cactusul e de vină pentru asta, vezi? Nu e nevoie ca să facă ceva ca să pățim noi ceva rău. El poate și cu gândul. E bine un stack? Ai? Mai am puțin și fac. Cât ai? 47. De fapt 45. Mai am puțin și fac. Vine așa, așa și pe aici vine peretele. Dar noi cât mai avem în chest? Cabel. L-am folosit. A, da, stai. Cred că o să plantez aici un sapling. Departe de cactusul ăla ucigaș. Și departe de mine, că am mai făcut eu o victimă cu un pumpkin.
No, am 62.000, se termină târnăcopul, serios. Cât ai? 62.000, se termină târnăcopul. 63. A supraviețuit ei, am un stack. Mai fă-ți acolo tu un pickaxe dacă ți se termină ție. Uite-ți mai las aici să-ți mai faci. Nu, că deocamdată n-am nevoie. Deocamdată stai să-l termin pe ăsta. Am mai minerit încă 4 de astea. Păi bravo. Și acum se sparge. Tu ești medium, Nu, slender. poate. Cam atâta și apoi... Mi-am luat slender pe tabletă și îl am și pe calculator, dar ăla pe tabletă în ăla se mișcă. Și nu e orice fel de mișcare. El se mișcă prin tentacule. Adică pur și simplu merge ca și când tentaculele ar fi picioarele lui. Și să vezi tu așa că te uiți în spate la un moment dat și nu vezi nimica și vezi că din depărtare se mișcă niște tentacule că vin spre tine. Bine, mai fă-ți unul și spargi și tu asta, te rog. Bine. Ce faci? Monster spawner-ul. Nu, ce faci dacă vezi, te uiți așa în spate liniștit și vezi din depărtare niște tentacule care vin spre tine. Îl aștept să vină și ne dau o cafea. Să știi că nu m-am gândit la asta. Ce? Poate vrea să fieți prieteni. Data viitoare când mă mai joc slender asta fac. Are Nenea, și el nevoie de prieteni. îi fac cinste cu o pizza. Cu o condiție, să nu mă omoare. Dar ce să mai, frate? Ce mie frică de slender? Îl aduc pe cactus și îl face pe... Așa e cactus? Așa, nu? Cactus. M-a înțepat din nou. Nu cred că îi place ideea să dea ochii cu slender. Tu mai ai piatră. Ce? Tu mai trebuie să iei piatră. Da? Păi mai sunt 8, cum ar veni. Asta nu sunt 8. Aveam eu 5 în inventar și l-am pus acum. Tot aia. Deci ai nevoie de 2 stacuri. De 3. De ce nu face cactus treaba? Adică nu, el trebuie să se antreneze, să dea ok cu slender. Nu e așa cactus? O iau ca pe un da. Și dacă ar funcționa, asta noaptea ar trebui să se spawneze monștri pe platforma asta. Funcționează, eu nu sparg nimica. Nu, o să mai măresc eu aici și pot. Că cred că trebuie la o anumită distanță. Trebuie să-l păstrăm pe cactus cu lupta cu slender. Trebuie să-l păstrăm. Star was killed by Enderman. Da, asta am văzut și eu. Bravo, Enderman. Mi-a venit o idee. Iau un Enderman și îl pun lângă un Slenderman. Ce se întâmplă? Da, oare ce s-a întâmplat? Ăla mi-a mâncat sâul. Și un leu. Și pe aici, de aici aș veni cu gard. Colinul și acolo trebuie să se spawneze. Cred că s-ar înțelege foarte bine. Cred că un Enderman și un Slenderman s-ar înțelege foarte bine. Amândoi se teleportează, amândoi sunt negri. Nu cred că o să se... Certe vreodată. Da. Cei mai buni prieteni. Forever! Ai văzut că Satana a băgat Satana Talent Show Show 2? Da. We are best friends forever. Nu credeam niciodată, dar sincer, mesaj pentru fata aia. Ar fi bine să nu-ți mai faci prieteni găină.
bine pus.